Frate Iorgu, grimini, gini zes că tuți ună soihim, că maș ună răzetină avem tuți, așa cum pomul și-are în răzetină sănătoasă, ți față nile de dezi, așa și noi. Noi him dezile. Eu nu ies deagă, nu-l curmă un zboru, un țininga și dea pe mulare. Așa că ță s-a rădă, așa că țără tot s-a rădă. Minimul trică tânăs și ochii ni se feațără malai de cătliam. Haide, more, a este mașină și acaie, zăsi tahadeaga. Și vine din lom mâna. Eu ies Hronciu, zăsi el. Sțănă fărșiroată. Fații cam mai bună pită de hoară. Zin pe la noi este pânătești. Cât bitisi el zborul, și sta aprochie ninga unde mini, și ne luăm mâna și zesi. Mini este nasi, fărșirot, sțănă grămusteană, nu am treați văr la jucare. Și mine nădeagă iesc, zesi el. Ore, cum ghinea este, gri Iorgu, că nu duc iescu. Ma avem mașină râzetină, că ce câptăm noi râzetini? Lipsea scăptăm mașună. Va sera mult mai lișor să o aflăm. Amața râzetină sănătoasă, cum ni spun tinii, iu iasti? Iu iasti, grira lanț în cor. Mini mutri cu achii căseare. Haide și biserică, zăși mini. Li deschiși daule uși de la biserică și intrară nuntru. S-umplu biserica. Mutriți în zeană, zăși mini. Ce vedeți? Am ce-ți vedem, zăsi Gheorgu? Ia, Hristolul, când a nebeagli. Hristol a cui era? A întrebat mini. Al Dumnezeu era, griră toți în cor. Omul, care-l feații? A întrebat mini înapoi. Dumnezeul feații, griră toți în cor. Sufletul de la Dumnezeu avem, avzăi boața preptui. Hei, gri mini cu boața mea cândoasă. Acel suflet ce nu-l dea de Dumnezeu este răzetina noastră. Ațați o câftați voi în troc. Răzetina să câftați tu suflet, ca acolo este. Și noi armânii, maș un răzetin avem, un suflet, sufletul armânescu. Him ligați un dealant, știațană vremea hânt. Vrearea armânească este mașună. Cic tăsiră toți. Nu zbura văr. Maș luminile de țări s-avzeau cum tucheau țeara. Iorgu, ci și dea din ningamini, își duse mâna după cap și se scârchina când a lumăca bără bubulic. Ore, eu tot nu duchescu. Eu am un suflet, amel. Hronciu are sufletul al lui. Fratele Mihai are sufletul al lui. Cum ghena este că mași un suflet avem? Veniți în afară tu obor, zășmini. Tu obor era pe hadea li biseriții. Caște de când era acolo, ma apa tot așa arații, era și bună tibeare. Hroncio, grimini, scoate un ghiun de apă. Să se leghi Hronciu și scoase un ghiun de apă. Toți îl mutreau ghiumul când a vrea să-l bea apa cu ochii, nu cu gura. A cui le-asti seati? Întreba mine. Au rară toți că le era seati de-a hândăcale. Dora Gheorgo ia ghiumul, își bea neheama apă. Bea Gheorgu apa când era una mulare spumată. Ah, ți-mă fânătii, zăsi Gheorgu, că multă seate n-aveam. Și los da ghiumul al Hronciu, zbea și el. Nu, zăși mini, bea tine știi Hronciu. Mutri Gheorgu la mine ca ciudusit, și bin ninga neheamă. Hronciu, aurai mini, ți este ninga seati? Ore, ți-și acaie este istă. Crep de seati, aură el. Și dea de slea ghiumul zbea. Nu, zăși mini, știu când duri mâna, ți stindea câtă ghium.
Gheorgo, beasti Mihal, că și-a lui leasti seati. Ora mi umflai, zăsi Gheorgu. Ma bi, cu zori, ninga ne cheamă. Spândica li se feații, ma mari ca preptui. Mihale, grimini, ia, Gheorgu bi apă, stu loca tău. Ți-aste ninga seati? Ori eu crep de seati. Ți joc este aici, că-ți bea Gheorgu apă stu loca meu? Zăsi Mihal ca nărit. Hele, oameni, zăși mini, așa este și cu sufletul. Catișun are sufletul al lui, ca și cum Catișun și are putirul al lui. Ma tuți bem apa de la este pihadi. Una pihadi, un suflet, una răzătină. Știudu si Gheorgu. Tora duchesc cu measti cu sufletul și cu răzătina. Liutea se ghiumu a hronciu și zesi. Că ia-le hronciu ghiumu, bea de sufletul a meu, că una este. Dapoi astoră către mine și în zesi. Constantine, voi să întreb nica una. Dacă știu este îngrupat Alexandru al nostru, al cel marele, că vreau să-l duceam și a lui ne cheamă aparații. Știu, zăși mine, cu boața cândoasă. Cic te siră tuți că mi-a bzară. Sau zau mași adulierile de la mulări. Mă treau și ale câte mini și când a vrea sabdă, eu era îngrupat Alexandru. Mini dușmână la chept și a orai. Aia este îngrupat Alexandru. Locă-ți ai Gheorgu de mână și liu băgai mâna pe cheptul al lui și îl zăși. Ația este îngrupat Alexandru. Da, poia, mi-alenai pe numulari, mi-a înălțai pe cicioare și a orai. Tora știți este îngrupat Alexandru a nostru? Ca la un semn, își duseră tus mâna la chiept și a orară de sabză până tu zena de munte. Aia este îngrupat Alexandru, tu sufletul a nostru. Ehe, șminau nescâns capetele. Mult Johnea este picior. Cât de pânai de pe mulare și s-a prochie preftul de mine. Ore, te vezi picior ca tinur, îmi zăsi el. Câți ani adunași? Cam de 2.000 de ani, aura mine. A cățară tu să râde. Și cum arădeam tu așa? Ore căra vine în niurismă de pită, ore mații niurismă. Pita-s feații! Abzei boața ale mumii. Străgea după năsă în mulare încărcată cu vărăzații traste de pită. Mi-ajută și sal Mihal, grinăsă. Și-a căță-ți poartă trastele câte noi. Johnny mumă, zăși mini, sabză tuți. Ăle, Constantine, îngri Gheorgu. Ți adărăm cu ghiumul de apă, acolo la pihade. Nu putem să adărăm și cu pita? Smăc mini, știi Hronciu, știi Mihal, că pită poți smăcti tuți. A cățară tuți să arădă. O, la mumă, de ți este pita? A întrebă preftul și când a trăzea pe nări niurisma de pită. De răzăteni asti, gri muma. Ore care apărnim să arădem, mâncam pită și arădeam. Ore nu pistupsesc că măc răzătini, zăse Mihal. Ore mai mult arădeam de mâncam pită. Și nu vi să cață, a oră muma. Și arădea, până li s-a gățat ei. Ore mâncăm pită și arăsim până a pirit. Și ziua de azi ninga arădem și mâncăm pită. Că pita-ți vreare armânească nu-ți bitesezi bloare.